Bună, dragii mei! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi o să vă fac o rețetă de gomboți. Un aluat cu cartofi, ouă, griși și fructe. Gomboți cu fructe facem astăzi, din diferite fructe. O să vedeți despre ce este vorba. Lista ingredientelor o să o găsiți în descrierea filmului. Acum am 250 de grame de făină albă. O să pun foarte puțină sare pentru că cei 600 de grame de cartofi piure au fiert în sare și nu necesită foarte multă sare. O să adaug peste făină cartofii piure. Foarte bine pasați și reci. Trebuie să fie reci neapărat. O să pun 50 de ml, 40 și depinde cât sunt de uscați cartofii. Ulei. Îi pun peste cartofi. Adăugați ulei, puțin mai mult sau mai puțin, în funcție de mărimea ouălor sau de cât lichid au cartofii. Trebuie foarte bine scurși de apă. 2 ouă întregi, pun totul la grămadă. Un pachet de zahăr vanilat și încercați rețeta. Este senzațional. O să vedeți. Am pregătit și o oală pentru a fierbe găluștele, nucă de cocos, foarte puțin zahăr, câteva, 2 linguri, 3, cât de dulce vreți, bineînțeles. Eu vă scriu cât folosesc eu exact. Și la fel, cam 3 linguri de griș, aveți cantitatea în descrierea filmului. Acum o să fac un aluat, amestecând cu mâna foarte curată. Un aluat pentru acești gomboți cu fructe. Foarte interesant. Foarte bună această rețetă. O să vedeți rezultatul final. Și fac un aluat puțin lipicios, pentru că așa trebuie să fie. Scrieți în comentarii de unde vă urmăriți și eu vă salut. Vă pup cu mare drag. Scrieți dacă ați făcut vreodată găluște, gomboți, mai bine zis, cu fructe, până acum, în afară de prune. Cu prune face toată lumea, cu fructe nu prea. Să vedeți ce iasă, ce bunătate. Delicios! Dar, atenție, nu cu orice prune se poate face. Nu. Trebuie să știm ce să folosim. Merge foarte repede, o rețetă deosebit de rapidă, un desert perfect. Absolut. Pe care nu le voi trece prin pesmet ca și rețeta cealaltă. Aveți rețeta de găluște cu prune pe pagina mea de YouTube. Aveți rețeta acolo. Aluatul meu este puțin moale, dar nu este problemă. Voi mai adăuga o lingură de făină. Și continui să amestec. Încercați copiilor dumneavoastră așa ceva. Sunt încântați. Băiatul meu a venit cu această idee de a face gomboți cu căpșuni, de exemplu. Am rămas uimită de rezultat. Nici nu știam așa ceva. Sau cu altele, o să vedeți. Eu am testat acest lucru ca idee de la copil. Pentru copii este senzațional. Așa arată aluatul meu. Puțin lipicios, dar așa trebuie să fie. Aici am un bol în care au fost piureul. Pun aluatul aici, pentru că nu mai îmi trebuie acest bol mare. Am pus o oală pe foc pentru a fierbe apa, cam de jumătate, pentru că mai punem și găluștele și să nu fie prea plină. Aici am aluatul, am fructele, am și o farfurie tapetată cu puțină făină și acum trec să umplu gomboții. Moi puțin în ulei, neapărat, că este lipicios și trebuie muiat mâna. Așa. Și am să rup o bucată, pur și simplu. Rupem cu mâna, pentru că nu putem altfel.
Așa se face. O să întind puțin. Și aici o să pun o pară. O pară, pur și simplu punem. Mai micuță, bineînțeles, nu așa de mare. Și închid foarte bine capetele. Și o vom face rotundă. Gomboți cu pere. Una dintre idei. Acum rup altă bucată. Aceasta este mai mică. Tăiem de dimensiunea fructului, desigur. Căpșună. O idee super ingenioasă pentru oameni creativi. Punem deoparte și continui. Alungesc marginile pentru a putea cuprinde fructul. Să pot să îl învelesc. Aici am kiwi galben. Adun foarte bine capetele și le strâng foarte bine. Kiwi galben. Mai rup o bucată. Kiwi verde. Unde doar aceste fructe se pot umple în aluat. Cele mici și zemoase nu. Nu se poate face din ele. Doar așa. Să vedeți ce idee vă dau eu dumneavoastră pentru copii și nu numai. De la 2 la 102 ani. Și pentru cei în vârstă, nu doar pentru copii. Acum facem prună. Punem și o prună, sigur că este foarte potrivită pentru așa ceva. Deci avem foarte multe fructe care se potrivesc pentru asemenea aluat. Nu foarte multe. Mai rup o bucată. Măr verde. Un măr verde. De mărime mai mică, bineînțeles, că nu trebuie să fie mare. Nu se poate chiar așa mare să fie. Este perfect. Să mâncăm sănătos. Măr. Gomboți cu măr. Mandarină. Facem cu mandarină. De mărime potrivită acestui fel de mâncare. Nu trebuie foarte mare, trebuie să fie cam egal. Ca și mărime. Căutăm până găsim mai mici. Încă unul. Fructul pasiunii, care se potrivește de minune cu acest aluat. Sper să vă facă mare plăcere să vedeți și să faceți rețeta mea de astăzi de gomboți cu fructe exotice și nu numai.
kiwi. Pentru că sunt cele mai bune. Pară roșie. Punem și o pară roșie. Merge extraordinar de bine cu acest aluat. O să fiți foarte încântați de rezultatul final. O să vedeți. Foarte încântați. Și nici nu este foarte mult aluat pentru că este foarte subțire în exterior. O să vedeți. Punem pe cealaltă farfurie. Căpșună, din nou. Vom face și căpșunile. Sunt delicioase, sunt fenomenale în acest aluat. Ceva ce n-ați mai mâncat până acum niciodată, probabil că n-ați mai făcut. Îmi scrieți mesaj dacă ați făcut. Dacă nu, faceți. Faceți neapărat. Facem și mai mici și mai mari. Nu are importanță. Și punem apă la fiert, unde le vom fierbe până se ridică toate la suprafață. O să mai fac un kiwi, că l-am curățat și nu vreau să... Dacă l-am curățat, îl voi folosi. Nu vreau să rămână. Mai pun o căpșună mai mare. Apa fierbe foarte bine. Și mai bag o căpșună în aluat. Și gata, am terminat. I-au rămas 2 căpșuni, dar nu este nicio problemă. Și o mandarină pe care o vom mânca la sfârșit. Și așa arată gomboții mei cu fructe. Super bine arată. O să pun foarte puțin ulei și în oală în care o să fiarbă gomboții. Cam o lingură. Și acum apa începe să fiarbă deja. Apa trebuie să fie foarte bine fiartă. Fierbe bine și acum o să adaug rând pe rând toți gomboții în oală. Foarte mare atenție pentru că avem apă fierbinte. O să mai pun unul mai mic. Și restul îi voi muta pe cealaltă farfurie. Iar acum o să lasă fiarbă până se ridică la suprafață și pot să scot după aceea afară. Nu trebuie amestecați, doar la început până când îi întoarcem pe toate părțile. Acum îi voi lăsa să fiarbă foarte bine. După care îi scot și îi voi tăvăli prin nucă de cocos. Ceva incredibil de gustos. Dragii mei, gomboții mei cu fructe au fiert. Acum scot câte unul și îi voi tăvăli prin nucă de cocos. Eu nu pun zahăr. Dacă vreți, puneți zahăr în cocos și amestecați totul împreună. Arată senzațional. O să vă arăt imediat. O să mai scot o bucată. Cu mare grijă, pentru că sunt foarte fierbinți. Sunt deosebit de fierbinți. Dar sunt delicioși. Absolut deliciu. Deliciu în toată regula. Aluatul este foarte bine fiert. Așa că putem să le scoatem. Încercați, această rețetă este foarte bună.
Mai încercăm și altceva. Nu doar cu ceea ce suntem noi obișnuiți de zi de zi. Trebuie să fim creativi în bucătărie. Și sunt minunați. O să vă arăt imediat. Acum voi face altceva. O să vă arăt imediat ce o să fac. O să-l dau unul prin ciocolată. Și pun deoparte. Prin ciocolată. Următorul o să dau prin nucă măcinată. O să fac câteva variante să vedeți dacă vă place. Care vă place din aceste variante? Să-mi spuneți și mie, să-mi scrieți mesaj. Eu fac ceea ce fac eu. Dumneavoastră faceți cum vă place. Am dat și prin nucă măcinată unul. Voi face unul mai mic prin pesmet. Aveți rețeta mea de găluște cu prune, iar acolo vă explic pe îndelete cum procedez eu când prepar pesmetul pentru găluștele cu prune. Acum voi pune celelalte la fiert până se ridică la suprafață și ele. Le voi lăsa să fiarbă foarte bine. Și voi lăsa și pe aceștia să se fiarbă foarte bine. Așa arată minunații mei gomboți cu fructe. Dar o să mai fac și o să vă arăt la sfârșit cum arată toți împreună. Acum trebuie să aștept până când se fierb și ceilalți ca să pot să vă arăt rezultatul final. Partea a doua de găluște a fiert și ea. Acum le voi scoate și pe ele. Și le voi da prin nucă de cocos, la fel. Pe toată suprafața. Cine vrea mai dulce, pune zahăr. Cine nu, pune sirop de arțar sau ce dorește. Cât de dulce vă place. Eu am scris acolo, o să fac o rețetă, cum o fac eu, rețeta mea. O să aveți scrisă în descrierea filmului exact cum o fac eu. Și dacă vreți să modificați la zahăr sau așa, modificați cum vă place. Nimic nu este obligatoriu. Faceți pe gustul dumneavoastră. Eu vă arăt cum fac eu aceste minunății. Și imediat sunt gata cu gomboții mei cu fructe. Și le dă un gust extraordinar acest cocos. Așa îi vom scoate pe toți unul câte unul. Și ultimul. Și gata, am terminat. Și cu gomboții i-am dat pe toți prin cocos. O să tai unul să vedeți și interiorul. Nu știu care să-l iau, nu contează care le iau. O să văd cum arată, să vă arăt interiorul. Foarte important. Nu ezitați să pregătiți aceste delicii. Obligatoriu, pentru că sunt delicioase. Acesta este cel cu pară galbenă. Acesta este cel mai minunat. Cu căpșune. Fenomenal de bun. Și cireașa de pe tort. Acest extraordinar gomboț cu kiwi. A luat foarte subțire și este incredibil de gustos. Vă invit cu mare plăcere
ca să preparați aceste delicii senzaționale. O să tai acesta și cu pesmet deasupra. Incredibil de, deci fenomenal de aspectos. Căpșună și pesmet, bineînțeles. O să tai încă unul pentru a vedea și acesta. Extraordinar, fenomenal. Încercați cu încredere. Uitați aici, bunătate, rară. Senzațional. Vedeți ce bine arată? Este și senzațional. Așa că nu le voi mai tăia pe toate. O să gust unul să vă spun cum este, dar știu cum este. Am probat deja de foarte multe ori această rețetă. Mamă, ce bun e! Mamma mia! Sirop de arțar. No comment. Vă invit să pregătiți rețeta mea de gomboți cu fructe exotice și nu numai. Sirop de arțar, nucă de cocos în rolul principal. Vă rog frumos să încercați. Nu veți fi niciodată dezamăgiți. Uitați aici, superb gomboți cu fructe. Și bineînțeles că mai sunt și altele. Am făcut foarte multe sortimente. O să-l tai și pe acesta cu ciocolată să-l vedeți. Uitați aici, fenomen. Gomboți cu ciocolată și măr în interior. Bucată de măr verde. Așa că apucați-vă de treabă la gomboți cu fructe. Până data viitoare, eu vă spun toate cele bune. La revedere!